și expoziția fotografică, de artă fotografică, 12 zile în Dolomit și Grossglockner, încheiem seria manifestărilor culturale pe anul 2009, un an considerat de noi, fără modestie, un an bun, atât în ce privește numărul de vizitatori al manifestărilor culturale, dar nu și al fondurilor obținute de la primărie. Ați observat, muzeul nostru, o clădire veche de peste 100 de ani, a întinerit în următoare, în lunile care au trecut, cele 5 luni. Dar să nu ne întindem prea mult, să ne lăudăm foarte mult, să ne întoarcem la expoziția de astăzi. Ce m-a impresionat pe mine personal, doar în două cuvinte, că din echipaj a făcut parte un băiețel de doar 12 ani și colega noastră, Nazarov Ana, șef de secție la Casa Sadovean. Se spune că atracția pe care o exercită muntele nu poate fi explicată, dar creează dependență. De acest lucru o să-l rugăm pe domnul profesor Călin Dănilă să ne spună câteva cuvinte. Sunt câteva lucruri care trebuie spuse la început. Vreau să mulțumim doamnei directoare Tofan, conducerii muzeului, colegilor dumneaei care au aranjat fotografiile, mereu au de schimbat cu ei, de bătut cu ei. Și bineînțeles dumneavoastră tuturor, pentru că ați venit să ne vedeți. Acum, mi-aduc aminte de la festivalul de film Voronețul Toamna la Voroneț. Eram la un film al lui Andrei Blaier, prin cenușa Imperiului, și undeva pe un scaun în fața acolo stătea regizorul, păr alb, barbă albă, o eșarfă verde la gât, arăta foarte frumos. Și cineva i-a dat cuvântul. S-a ridicat moșulică și ne așteptam la un discurs mai lung așa și a întins un deget așa și a spus: voi ați venit să vedeți filmul meu? După care s-a așezat în scaun și a început să plângă. Eu chestia așa de... am emoții și pentru acum și pentru atunci. Trecând la ce am încercat noi să facem aici, o să încep prin a vă spune că Academia de Aventură este o opțiune grea. Nimic comod în acest gen de activitate. Distracția înseamnă muncă, aventura se plătește cu un preț. De multe ori pe munte, efortul îndelungat, foamea, frigul, oboseala, trebuie să convertite în senzații tari. Este greu de explicat cum după 10-12 ore de mers, o baie într-un pârâu rece sau somnul în poziții incomode pe teren accidentat, pot să însemne plăcere. Dar aventurierul este gata să plătească acest preț pentru a-și procura micile delicii numai de el știute. Sunt câteva fotografii aici care mi-au plăcut foarte mult. N-am să le comentez pe toate, dar este una în care apare Marius Grigoraș așa ca o vedenie pe buza unui abis. Undeva pe acolo o să vedeți după. Și pare că trebuie să dispară în următorul moment ca să lasă locul neatins, virgin. Acum, apropo de locuri virgine, mi-aduc aminte, circulă o glumă, probabil că unii dumneavoastră o știți, eu aș vrea totuși să vă spun, dar aș vrea în special să spun prietenul meu, Toma. Dragă Toma, se spune că o pădure virgină este o pădure în care mâna omului n-a pus piciorul. Mai e o poză care arată clar cât de extaziați suntem când atingem punctele în care vrem să ajungem. Acolo Iulian, tolănit pe spate, beat de fericire. Eu mai pragmatic mă ocup cu o conservă. El este topit în peisaj. Mă confund chiar cu peisajul, am putut spune. Da. Tot cu Iulian am trăit un moment de neprețuită fericire în Slovenia.
când mi-a arătat zeița păgână din Prisoinic. Coboram așa într-un fel de văgăună verde, pe o cărare înfundată, de jur împrejur erau jnepeni, pin pitici, și la vreo 20 de minute de mers, după ce am urcat un dâmb, am avut parte de o imagine șocantă. Undeva pe un perete vertical, mama natură gravase din linii foarte, foarte simple chipul unei femei, de parcă s-a fi jucat acolo Picasso. Și nu degeaba i-au spus zeița păgână. Față în față cu un astfel de peisaj, ai impresia că sunt prezente lumile trecute. De fapt, depinde de cine este acolo. Poți să nu simți nimic sau să nu vezi nimic. Pentru astfel de momente mărșăluim noi cei din Academia Pământul Viu și pregătim asta în etape. Uneori facem totul foarte repede, ne hotărăm în câteva ore, depinde de ieșire. Altădată ne documentăm, pregătim micile economii, echipamentul, discuțiile care uneori sau de cele mai multe ori se lasă cu tensiuni. Apoi hotărârea de a nu abandona și Academia la lucru. În Dolomiți ne-am dus în mod special pentru Via Ferrata. Via Ferrata în limba franceză s-ar traduce în italiană, s-ar traduce drum de fier. Astfel de drumuri au apărut pentru prima dată în primul război mondial, când și austriecii și italienii și-au creat poziții pe înălțimi ca să supravegheze văile. Acum s-au transformat în trasee turistice. Au suferit modificări, sunt fixate altfel cablurile, de fapt este vorba de un cablu de oțel care urcă, se vede și în poze, urcă pe înălțimi, pe cărări foarte, foarte înguste, ai în stânga câte o prăpastie de câteva sute de metri, totul este spectaculos. Acest gen de cățărare este oarecum facil, dar nu poți să-ți permiți să faci nici cea mai mică greșeală. Ar putea avea consecințe grave. Vreau să zic că scurt Dolomiții sunt așezați în nordul Italiei, la granița cu Austria, într-un loc sau într-o regiune numită Tirol. Patria în care s-a născut cel mai mare alpinist al tuturor timpurilor. Este vorba de Reinhold Messner. La vârsta de 5 ani, Messner a urcat primul vârf de 1900 de metri. Mai târziu, în școala generală și în liceu, chiulea frecvent de la ore, antrenându-se în acești munți, fapt pentru care a intrat în conflict cu tatăl său, care i-a spus: alpinismul nu este o meserie, nu poți trăi din alpinism. Nu numai că a trăit din alpinism, dar și-o cumpărea și un castel medieval. Este primul alpinist care a urcat Everestul fără oxigen, a făcut toate vârfurile de peste 8000 de metri din Himalaya, câteva deșerturi traversate și multe alte aventuri, iar acum, la vârsta de 60 de ani, și-a deschis un lanț de muzee în Tirol. Muzeele Messner, probabil care arată tot ce-a făcut el. Aceste muzee sunt și astea unul din obiectivele noastre viitoare. Înainte de Austria, înainte de Italia, s-a mers în Austria, în Glossglockner. Glossglockner este cel mai mare vârf din Austria. Are oarecum așa o formă piramidală, destul de greu de escaladat. Are 3800 de metri înălțime și doi temerari dintre noi au făcut acest vârf, dar nu pe traseul clasic, ci pe o muchie cotată AD. Aceste cote AD în francez înseamnă ses dificil, se situează înaintea cotelor care sunt dificile, destul de greu. Acolo totul se face la coardă, cu frenduri, cu asigurări mobile. Deci ce ai la tine, bagi în crăpături, te asiguri și mergi mai departe. Tot acolo, unul din noi a rămas supărat pe ghețar și a trebuit să continui drumul pe cealaltă parte. Tot un ghețar am traversat și în Dolomiți. Nu de mărimea celor din Franța, care sunt impresionanți. Un ghețar mai mic,